Bună dimineața! Azi e luni, Natalia a început grădinița și eu am zis că vin acasă, mânc micul dejun, am mâncat puțin și după aia am spus că vreau să fac ceva. Am primit niște orhidei de la Angela și am zis că vă arăt și vouă cum se poate salva orhideile care la ea nu știu din ce cauză nu le-a mers bine. Deci chiar nu știu de ce și au zis că au spus că dacă vreau să le iau eu, pentru că la ea nu-i merg bine orhideile. Nu. Am zis că dă-mi-le mie că le rezolv eu și le salvez eu. Și asta și fac. Am cumpărat ghivece pentru orhidee, care am luat de la Dedeman, nu știu dacă ați văzut. Am luat așa transparente și farfurii pentru orhidee, așa, transparente. Și am luat și pământ de orhidei, am cumpărat și trebuie neapărat schimbat pământul, pentru că, uitați, aici este plină de cum se cheamă, de rădăcini, vedeți, și pământ nu prea are. Și trebuie musai să schimb ghiveciul, pentru că ghiveciul a început să fie mai mic. Am luat puțin mai mare, dar totuși trebuia puțin mai mari să iau, dar e ok așa. Și o să trebuiască, văd că eu căzut, uitați, eu căzut deja și eu. Le-am lăsat peste noapte cu puțină apă să stea așa în baie, ca să primească un pic de umiditate. Și am spus că dimineața mă pun și le schimb pământul, le pun pământ nou. Am și îngrășământ pentru ele și încerc să le salvez. Sper că reușesc să le salvez, dar eu cred că da, pentru că știu unde să le pun și știu că la noi ori mai rezistat orhidei și chiar dacă am pus multă apă nu era problemă, pentru că era caloriferul. Era chiar la geam calorifer și nu era problemă dacă era multă apă, că le-au mers foarte bine. Dar acum le văd pe aștia că sărăcuțele au fost și arse de soare, înseamnă că au fost la soare, în geam unde au bătut mult soarele și asta nu-i voie. Trebuie ținute la lumină, bineînțeles, dar ferite de soare. Nu prea le plac. Că, na, uitați aici ce se întâmplă. Vedeți? Asta se întâmplă. Acum o să le scot în ghiveciul cel vechi. Ioi, dacă vedeți pe Pepi cum stă. Dacă vedeți, hai că vă arăt. Uitați pe Pepi cum stă. Toată noaptea a fost plecat. Toată noaptea. O răbdat frigul. Și acum, uitați aici la căldură, mai ales că la noi aici, în bucătăria asta mică, îi încălzire sub podeaua și merge foarte bine la Pepi. Uitați aici ce bine merge la Pepi. Da, stai să-i fac și o poză. Da. Bun. Deci l-ați văzut pe Pepi. Merge foarte bine la Pepi. Are mâncare, Natalia îi pune să nu lipsească mâncare de acolo, că-i bai. Ok. Eu acum mă apuc și fac aici prima dată trebuie să mă uit la aoleu, deci chiar da, o să pun aici pe masă, pentru că afară nu aș vrea să mă duc, e foarte frig, că dacă nu ar fi fost frig aș fi făcut afară, pe masă afară, dar fac aici în bucătărie, pentru că aoleu, are puțin pământ. Ai, ok, mă las că îl rezolv eu, nu-i problemă, că se poate rezolva. Și bețele astea trebuie să le scot afară. Eu am mai făcut așa orhidei și le-a mers foarte bine. Uite că o clamă este defectă și trebuie să o arunc.
Aoleu, deja s-a și rupt. Trebuie să scot bețele. Asta pentru că acum nu mai are nevoie. Și, bineînțeles, adică creanga asta trebuie tăiată de aici. Așa. Așa trebuie tăiată. Ok. Acum scot pământul cel vechi. Da, o să-l adaug, bineînțeles nu-l arunc, deci nu trebuie aruncat pentru că pământul cel vechi e încă bun și nu trebuie aruncat. Să văd ce e aici. Nu știu ce culori sunt orhideele astea, deci habar nu am, dar încerc să le repar ca eu să le am pe viitor, bineînțeles. Și dacă sunt lângă calorifer iarna, puteți să le dați apă. Dacă nu, atunci să nu le dați abundent apă pentru că poate să moară. Sau eventual, în fiecare săptămână le faceți o baie așa cu apă, le scufundați în apă și le lăsați 15 minute, 30 de minute și atunci lăsați apa să se scurgă ca pământul să fie umed. Așa trebuie. Și atunci le puneți înapoi unde doriți să fie, o mobilă sau eu știu, unde doriți voi. Iar unde doriți. Deci orhideea asta are crengi, adică crengi, rădăcini foarte bune, vedeți? Deci chiar are rădăcinile bune. Sunt verzi și dacă sunt verzi e ok. Și o să încerc să le pun așa. Trebuie să le descălcesc un pic. Și cele care sunt uscate trebuie rupte, tăiate cu foarfe ca să din ăla de grădină, de tăiat, trebuie să tăiați. Așa, și eu încerc să fac ce pot cu orhideea asta. Asta e chiar faină, orhideea. Așa, și acum am reușit să scot la capăt. Ok. Deci, uitați, asta e mai mică și asta e un pic mai mărișoară. Trebuia să iau un pic mai mare. Am zis că poate că asta e bună, pentru că le-am văzut așa mici și am zis că poate că e suficient. Dar văd că nu. Dar nu e nicio problemă, că poate în primăvară o să le schimb din nou. Doar ghiveciul și mai completez un pic de pământ. Ce are? Da. Deci am aici pământ. Trebuia să-mi iau mănuși, dar nu mai iau mănuși, mânuțe. Așa, deci pământul ăsta trebuie, stați să vă arăt, amestecat cu cel vechi. Ăsta e cel vechi care l-am udat astă noapte și trebuie un pic amestecat, așa cu cel nou. Bag un pic de pământul nou, așa. Așa, acum punem aici un pic, așa, și punem și rădăcinile. Da, este un pic mai micuț, trebuia un pic mai mare, asta recunosc, că trebuia mai mărișor. Așa, și acum punem așa pământ. Cum putem, așa, să meargă acolo, pentru că are nevoie de pământ, bineînțeles, mai ales rădăcinile ei.
Uite că am rupt o frunză, dar nu e nicio problemă, că o să de ea alta. Asta a fost o frunză mai micuță. Așa. Și cred că mai trebuie un pic de pământ aici, deci trebuie pus foarte bine pământul, ca ei să meargă bine. Așa. Și bineînțeles o să udăm cu îngrășământ. Deci după ce le-am terminat pe toate, există acest îngrășământ. Chiar e foarte bun. Și iarna se dă o dată la 2 săptămâni cu îngrășământ. Dar vara se dă de 2 ori pe săptămână cu îngrășământ. Și uite așa, vă arăt cum fac eu cu orhideele mele, dacă vreți să aveți parte de ele. Au și ele nevoie de o schimbare, dar uite că, nu, totuși merge treaba cu ele. Am reușit să-l fac aici cu pământ și chiar e bine. Numai o să o curăț eu de pământ aici sus, nu e nicio problemă. Așa, e ok. Da. Bâtele astea nu le punem acum pentru că nu avem nevoie, nu are nicio floare momentan și oricum o să tai creanga de aici așa, deci trebuie tăiată. Știu că alții zic că nu trebuie, dar o să vedeți că o să trebuiască, o să aibă putere mai multă să dea floare. Și mai ales dacă îi dați și îngrășământ, o să fie mai bine. Ok. Deci, prima am terminat-o. E gata. Uitați așa. Și acum o să trebuiască să mă apuc să o tai de aici așa. Și atunci o să dea floare, poate peste o lună, vedem noi. Numai trebuie, v-am spus, trebuie dat îngrășământ, pentru că au nevoie și ele. Așa. Așa. Prima e gata, am tăiat-o, vedeți? Așa. Deci o pun deoparte și o să urmeze, după ce termin cu toate, să pun îngrășământ. Să vă arăt și cu îngrășământul cum trebuie procedat, pentru că nu se pune exact așa, trebuie diluat în câtă apă. Ama depinde că nu avem așa multe orhidei. Noi am avut foarte multe orhidei mai de mult. Le-am adus din Austria și mi-au plăcut foarte mult de ele. Erau ca un fel de cascade așa. Uai, ce frumoase erau. Dar cum nu a mai fost nimeni în partea aia la altă, că tot acolo le-am ținut, nimeni nu le-a mai dat apă, noi am fost foarte ocupați, eu am fost plecată și am fost foarte ocupată cu Natalia când era mică și vă dați seama, nu prea. Uitați, la asta au căzut toate frunzele, vedeți? Au căzut frunzele, dar rădăcinile sunt bune și văd că și uite că deja dă aici. Deci înseamnă că pe asta nu poți să o tai. Dă aici floare. Ok, am înțeles? Și aici dă. Deci pe asta, din păcate, nu poți să o tai, doar aici sus, undeva, trebuie un pic tăiată. O să vedem cum fac cu ea. Am și un fluturaș aici, galben. Deci asta dă. Ok, procedăm cu asta la fel, așa cum v-am spus. Și trebuie, bineînțeles, și astea luate jos și să vedem cum facem cu ea.
departe. Eu am mai făcut așa cu orhideele și chiar au mers bine. Numai, bineînțeles, trebuie să avem grijă de ele, că altfel nu le merg bine. Și trebuie să le punem la temperatura care le plac și la lumina între, deci să fie semi-lumina, să nu fie soare. Raza de soare să nu fie, că atunci nu le place. Deci chiar nu le place raza de soare. Doar să fie între și o temperatură constantă. Puteți să o puneți și pe hol, numai să nu fie rece tare, pentru că nu prea le place. Cred că în jur de 20 de grade, așa, sau 15, nu, că 15 e prea puțin. Deci așa, să nu fie chiar căldură. Să le placă și lor, bineînțeles, nu? Ne place și nouă. Nu chiar așa căldură mare, dar să fie o căldură constantă. Așa, deci și asta are, chiar îmi place, rădăcinile ei, arată foarte bine, dar se vede că nu a mai fost schimbat pământul și asta trebuie totdeauna schimbat pământul. Știu că am fost în Austria, dar nu mai știu unde. Asta a fost de mult timp, nu mai știu unde am văzut magazinul ăla de orhidei. Era un magazin floral de orhidei, erau toate felurile de orhidei acolo și chiar în vitrină era o orhidee mare, cascadă, deci fără pământ, doar cu rădăcinile așa lăsate. Și noi am întrebat-o pe femeie de acolo, dar nu mai știu unde am fost. În Viena? Deci chiar nu mai știu, sincer. Și am întrebat-o pe femeie, dar cum poate să stea orhideea aia așa? Cum îi dați apă? O spus că în fiecare săptămână pune rădăcinile, le pune în apă, le lasă acolo 15-30 de minute, le lasă așa în apă și atunci o expune iară din nou. Deci așa face cu ea. Și noi am rămas așa și am întrebat-o, zic, îngrășământul, nu-i da? Zice, ba, zice, în apa aia în care stă, acolo, vreo 30 de minute, poate și o oră, pune și soluție din asta de îngrășământ, știi? O lasă acolo și după aia o pune iară din nou în vitrină. Eu chiar nu, așa ceva n-am mai auzit. Chiar n-am mai auzit și am zis că nu. După aia, între timp, am aflat eu de orhidei, cum să întreține orhidee și așa mai departe și deci de acolo am învățat foarte multe despre orhidee și bineînțeles acolo am văzut prima oară orhidee, floare de orhidee sau ghivece și tot am întrebat, dar ce e asta? Ce e asta? Îmi dați seama că eu aici nu prea ori fost acum 12 ani. Aici nu prea a fost cum e acum, o grămadă de flori, toate felurile, cum de 5, poate 6 ani, poate mai mult, au început să vină și la noi multe feluri de flori și așa mai departe. Deci, da. Acolo am văzut, știu că în 2011-2010, acolo era chiar un magazin din ăsta floral și m-am dus acolo, mă zici că a intrat într-un paradis. Și chiar am
Nu, dar ce fel de flori sunt astea? Că la noi nu există, la noi în România și așa mai departe. E, uite, acum și la noi este. Da. Da, da. Și multe am adus eu de acolo pentru că la noi nu existau încă în magazine. Chiar nu au existat și am adus o grămadă, mamă, și curtea era plină de flori. Acum nu prea, pentru că nu prea mai avem timp așa să ne ocupăm de ele, cum am avut înainte. Trebuie să mă ocup de Natalia foarte mult timp, bunica cu filmările, cu... Ei, se schimbă vremurile, nu-i mai ce-a fost. Se schimbă acum vremurile. Dar astea, acum că le-am primit, am zis că hai că le salvez eu, că o zis Angela, eu nu știu ce să mai fac cu ele, zice că eu le arunc. Zic, nu le arunca, lasă-le că poți să le salvez. Ce ți le dau ție? Nu, dă-mi-le mie. Eu zic, dă-mi-le că le salvez eu. Și mi le-o da mie, Angela. Chiar mi le-o dat, că nu. Ea nu știu, ea nu s-a priceput, cred că, la ele și lasă că le salvez eu, dă-mi-le mie, am spus. Că știu ce să fac cu ele. Așa, trebuie să punem bine pământ. Așa. Și ia ca așa am pus. Și la asta nu i-aș tăia pentru că am văzut că dă creang aici. Ok. Atunci nu tai. Poate aici sus la vârfuri. La vârfuri o să tai. Așa. Și uite așa am reparat-o. Și orhideea asta. Știu că data când am fost acolo la Baden unde am lucrat, bătrânica la care am lucrat aproape un an de zile fără întrerupere, a primit ea o orhidee așa de faină, violet, plină de flori. Și știu că o zis ea că dacă vrei ia-o la tine, că zice aici nu prea o să-i, nu prea, o zic că dacă vrei ia-o la tine, că nu prea eu trebuie, dar era frumoasă. Și am zis, nu bine, lasă că o iau eu. Mamă, deci în fiecare an la noi a început să înflorească, dădea multe flori. Deci așa multe flori, deci nu știu ce orhidee a fost aia, dar atâta de multe, cu toate că nu prea am dat noi îngrășământ, așa să zici că nu, dar nu. Și numai apă și nici nu i-am schimbat pământul. Nu știu ce a fost cu floarea aia. Nu știu ce a fost, dar odată o grămadă de flori. În fiecare an și nu știu ce s-a întâmplat, că mi s-a defectat centrala, chiar iarna, mi s-a defectat centrala și bineînțeles că am avut o iarnă grea, asta a fost înainte să se nască Natalia cu un an, în 2016, cred că, da, în 2016, 2015-2016, așa au fost. Înainte să se nască Natalia și-a venit un val din ăla de ger și chiar atunci ni s-a defectat centrala. Și săraca floare a fost în baie, chiar a pus-o, deci acolo eu am mers bine în baie. Și a pus-o în baie, a rămas acolo și cred că 5 zile n-am avut căldură, eu m-am încălzit cu calorifer. N-am avut voie să ies afară pentru că eram gravidă și n-am putut, trebuia să stau înăuntru. Și am stat înăuntru, m-am uitat la televizor și până ce a venit domnul instalator ca să ne repare centrala, a trebuit să o desfacă, că a început să curgă apă și au fost mai multe. Și a înghețat
orhideea respectivă și-a murit. Da. Și eu nu m-am gândit, mă, să le iau, să le duc acolo la mine, știi? Nu m-am gândit. Eu m-am stresat cu centrala și așa mai departe. Că ce facem? Că trebuie să cumpărăm altă centrală și așa și-a zis instalatorul respectiv, care îl cunoaștem de mult timp. A spus, nu trebuie nimic, nu mai trebuie să-l desfac și să-l lipesc, că nu, dar durează. Asta e. Da. No, bun, asta am terminat-o. Aici sus o să trebuiască să văd ce trebuie să tai, dar o mai las un pic. Așa. Acum încep alta. Altă orhidee. Una mai micuță, care are o vază, adică o vază, un ghiveci așa frumos. Chiar are ghiveciul frumos. O să iau cosa astea. Așa. Și să vedem. Aici cred că asta nu intră. Dar nu e nicio problemă. Că o să văd eu la ce o să pun asta. Chiar are vaza foarte faină. Adică ghiveciul. O să văd la ce o să pun. Cred că știu. Am aici... da. Am aici o crăciuniță care am primit-o de ziua mea cadou anul trecut de la Carmen și trebuie să-i schimb și la ea ghiveciul și să văd ce fac cu ea. Așa, deci uitați ce mică e, nu vedeți, lângă asta. Da. Ok, mamă, e un pic năcăjită. Cum zice socră mea? E năcăjită săraca. Trebuie curățată, dar o să meargă treaba. Chiar o să meargă treaba. Da. V-am zis că de săptămâna asta o să încep curățenia și chiar o să încep. Aș vrea ca mâine să mă duc la bunica mea și atunci că ea sărăcuța ne așteaptă să mergem la ea și tot vrea să venim la ea, că nu, îi place să mai fie cineva. Mami e plecată de la ora 5 până seara la 4, când vine ea acasă, stă un pic, se odihnește, trebuie să aprindă focul prima dată, după aia stă un pic, se odihnește, trebuie să facă mâncare și nu mai apucă nimic să facă maică-mea. Ia că ai 5 seara, ce mai faci? Nimic. Nu știu, dar înainte nu erau așa ore multe la muncă. Înainte mergeai de dimineață la 8 și veneai acasă la 1, 2 și gata. Acum s-o șmecherit. S-o șmecherit lumea. Da? Nu, Pepi? Unde ești? Pepi se mută încolo încoace, el e... Așa e el. Pepi. Și pe Pepi l-am luat după stradă, a fost foarte, foarte micut, nu știu, cred că ați văzut videoclipurile alea după canalul vechi care îl avem. Pepi, sărăcuțul, a fost pe stradă și nu. Ok, acum hai să vedem și pe ăsta, să văd, poate îl salvez. Așa. Așa, e ok. S-ar putea că îl salvez și pe ăsta. Că i-am pus pământ nou și cred că își revine. Și o să le pun la geam la mine, că acolo e caloriferul. Și trebuie să am grijă să tot le pun apă, pentru că la calorifer, dacă stau acolo, vă dați seama că se usucă repede pământul și au nevoie de apă. Așa. Am făcut un pic de mizerie aici, dar nu e nicio problemă.
reușesc eu să... Așa. De aceea cu bunica ați plecat, s-a dus, cred că, în piața mică și după aia nu știu unde. Așa, deci am terminat orhideea asta săraca, sper să deie, cred că o să deie. Să pun îngrășământ și o să deie. Ok. Așa. Deci am reușit și pe asta. Ok. Next. Cum se zice? Așa. Bătele astea să nu le aruncați, că o să aveți nevoie dacă cumva o să deie floare. Le puneți undeva separat, numai să le aveți, uite că asta are, nu știu, transparent. Trebuie să am grijă și de asta, o să am nevoie. Așa. Uite, asta sărăcuța îi pleagă. Asta e. E bleagă sărăcuța. Dar las că reușesc eu să am grijă de ea. No, bun, închid până ce termin și o să vă arăt cum le-am salvat. Și atunci o să vă arăt cum o să fac cu soluția. Între timp îmi beau și eu cafeaua, că m-am făcut cafeaua, văd că e acolo în spate. Și o sărăcuța trebuie tăiate. Unde e foarte. Deci, dacă găsiți cumva rădăcini așa putrezite, trebuie tăiate. Am găsit câteva, să văd, rădăcini așa putrezite și alea trebuie tăiate. Uite, deci sunt pline cu apă. Deci astea trebuie tăiate. Deci dacă găsiți așa ceva, nu le lăsați. Așa, ok. Le-am tăiat. Ok, restul rădăcinilor sunt tari, sunt bune, vedeți? Eu așa fac. Prima dată, înainte să le schimb ghiveciul, le las într-un pic de apă și atunci să văd dacă rădăcinile sunt bune sau nu. Și dacă sunt așa și uitați, vedeți, poți să faci cu ele ce vrei, poți să, deci pline de apă, deci nu mai are viață în ele, vedeți? Deci nu mai are nimic. Trebuie să le aruncați. Și astea care sunt tari și uitați, n-au nimica, sunt bune. M-am murdărit bine, dar asta e, nu e nicio problemă. Trebuia să iau mănuși, dar nu știu unde au pus Daci mănușile. Că avem, dar nu știu unde le-au pus. Că el le mai pune undeva și nu mai știe. Uită. Am vrut eu ieri să iau niște mănuși, dar am zis că lasă când mă întorc la casă. Am vrut să mă duc să văd dacă găsesc pământ de orhidee și uite că am găsit. Așa. Și o să punem iar într-un ghiveci și m-a mai rămas una și am terminat ele. Și acum neapărat, dacă sunt așa bolnave, au nevoie de vitamine. Așa e cum e omul, nu? Când ajunge la spital, acolo îi dă perfuzie cu vitamine, cu minerale, cu să-l întărească pe om, nu? Așa e. Așa am pățit și eu când, bineînțeles, am făcut cezariană și deci așa am zis la început, că fac cezariană. După aia m-am răzgândit, hai să nasc normal, natural. Dar după aia m-am gândit, pentru
pentru că am văzut că burta e prea mare și am zis, no, Natalia e foarte mare și nu știu dacă o să reușesc normal. Și după aia m-am răzgândit și am zis că fac cezariană și bine am făcut, pentru că doctorița care m-a consultat a zis că are vreo 3 kg 400. Și am zis că oricum mai bine cezariană, merge repede, nu chinui, nu așa mai departe. Și am făcut cezariană. Când o scos-o pe Natalia, ce gură a avut Natalia, când tot spitalul s-a auzit gura ei. Și-o cântărit-o și o întrebat doctorița, nu, cât are? Pe asistentă. 4 kg în cap. Mamă, când am auzit și eu 4 kg în cap. Mamă, mi-am zis, no, ce fată mare am eu. Da, hehe, am găsit un vizitator nepoftit. Deci merg. Asta, sărăcuțul trebuie să plece. Așa. Da. Și Natalia a avut 4 kg. Natalia. Am mai găsit o rădăcină. Nu tare bună. Ok. Nu, hai să pun. Așa. Și acum ce vreau să punem asta. Ok. Cred că v-am ținut prea mult de vorbă. Așa cred eu, că deja am filmat mai mult de jumătate de oră și v-am ținut de vorbă, dar cred că a fost... uite, că a căzut mai încet. Asta e, ce să facem? Încerc să o salvez, dar are rădăcini bune. Deci dacă are rădăcini bune, e bine. Deci nu e nicio problemă. E chiar bine. Și asta cred că o să cadă. Pentru că e săraca, uitați cum arată. Vedeți? O să cadă jos, dar o să dea alte frunze. Pe parcurs durează, dar o să dea alte frunze și o să vedeți, până în primăvară o să arate bine. Dacă îi place, la temperatura care o mențin, deci am umplut-o de pământ. Așa, bun. Next, care-i? Așa, mai una, ultima. Asta sărăcuța, uite până unde au ajuns cu rădăcinile ei și au început să suce rădăcinile. Și trebuia de mult schimbat pământul, dar săraca Angela nu știut, nu, ea nu știut cum să procedeze cu ele, dar nu e nicio problemă. Și le rezolv. Deci orhideile astea le-au primit fata ei, care e la fel educatoare la grădiniță, și le-au primit de la părinți. Și na. Deci asta are niște, să văd, astea sunt bune, deci trebuie să mă uit foarte atent, că aici e un pic cam, uite, asta nu mai, asta trebuie să o, uite, astea nu sunt mai bune, vedeți? Deci astea trebuie tăiate. Uitați aici câte îs. Deci astea trebuie musai tăiate, astea nu mai au viață. Trebuie să mă uităm atent aici, că deci asta trebuie să o tai pe jumate, că jumate nu mai are viață, asta la fel, uite aici până unde e uscat, așa, și aici la fel, și aici asta are viață, dar aici văd că nu mai are viață. Deci e cam complicat. Hai că mă rezolv eu.
cumva. Așa, așa. A început să intre mucegaiul în ele. Așa, deci ăsta e mai bun. Uite, mai am aici unde nu e mai bun. Da. Așa. Ăsta e bun. Nici ăsta nu e mai bun. Ok. Deci ce e bun? Asta. Deci, vă dați mai mult de jumate am tăiat. Și aici mai este viață. Deci aici mai poate să se extindă până... Uite, și ăsta trebuie tăiat. Așa. Ok, bun. Și aici partea asta trebuie musai tăiată, unde e uscată, vedeți? Deci cred că o să aveți voi orhidei din astea acasă care chiar nu știți ca să le întreține și dacă acum vedeți la mine, scoateți tot pământul afară, numai trebuie să cumpărați alt pământ de orhidee și trebuie să îl curățați la rădăcini. Așa am făcut și cu orhideea lui Carmen, care nici Carmen nu știu, săraca, să aibă grijă. De ea nu știu cum să procedează și exact așa am făcut și cu a ei. Am tăiat tot ce nu a fost bun și am pus pământ nou. I-am pus orhideea aia mare, care i-o dat-o la soacră mea, cadou. Așa, no, acum, dar să iau toate rădăcinile de aici, uite, le-am pus aici pe masă, unde e pământul. Nu e nicio problemă, le iau și tot ce-i uscat trebuie tăiat, rădăcinile, și lăsați cele care mai sunt așa verzi, că mai sunt verzi sau nu, mai au viață în ele, și lăsați alea și schimbați pământul, puneți ghiveci un pic mai mare și dați cu îngrășământ. Deci îngrășământul, să știți că întotdeauna trebuie să îi dați, ori că e iarnă, ori că e vară. Trebuie să dați îngrășământ. Știu că dacii au avut grijă de ele și au dat într-o iarnă niște flori, că m-am minunat. Așa, acum pun pământ pe pământul vechi, îi scoarță de pom, deci a fost un scoarță de pom, dar eu am altfel de pământ, uitați așa, mai rămicios. E bun și ăsta, că e chiar de orhidee, că scrie că e extra pentru orhidee. Așa. E de scoarță de... e fărămicios, dar e din scoarță de pom. Vedeți? Deci e din scoarță de pom, nu-i pământ. Deci așa îi place la orhidei, scoarță de pom. Ok, no, bun. Cred că am pus destul pământ. Ok. Ce-a făcut Natalia cu celălalt ghiveci? Ieri au pus ceva dulciuri în el și nu știu ce-a făcut cu el, l-au filmat undeva. Hai că mă duc să-l caut, că mai am încă unul, că fix 5 am luat, că am știut că am 5 flori. Ok, hai că mă duc să-l caut și atunci vă mai filmez. Așa, deci orhideele mele le-am terminat. Deci pe toate le-am aranjat. Acum urmează să pun, cum se cheamă, îngrășământul ăsta. Are un dozator și deci aici, stați că vă spun cum. Deci ăsta îi capacul dozator, unul mai mic, unul mai mijlociu, stai să vă arăt așa, așa. Deci unul mai mic, unul mai mijlociu
și unul mai mare. Dacă puneți cel mai mare, un capac din ăsta cam până aici așa, se pune la 5 litri de apă. Dar mie nu-mi trebuie atâta. Mie îmi trebuie, cred că, 1 litru și îmi trebuie la 1 litru să pune chiar foarte puțin. Deci atâta, să pune la 1 litru. Așa. Și cred că la... Stați că vă spun. Da, la 2 litri. Ok. Deci 1 litru se pune atâta, la 3 litri se pune cel mijlociu sau la 2 litri, mă scuzați, acum văd eu aici cum se procedează. Deci la 1 litru se pune cel micuț, cel mijlociu la 2 litri și cel mare la 3 litri și un capac întreg, cam ras, se pune la 5 litri. Deci așa scrie aici. Acum m-am informat ce scrie și trebuie să aveți grijă că nu e bine să puneți prea mult, că se poate arde rădăcinile și atunci se poate arde rădăcinile și nu, vă dați seama că nu e chiar așa fain. Ok, eu l-am amestecat, îl mai amestec, deci trebuie un pic agitat îngrășământul ăsta. Așa. Nu. Așa știu că trebuie. Nu știu din ce ai făcut îngrășământul ăsta, dar miroasă foarte... Adică nu. Cred că numai alea de flori miroasă așa urât. Nu știu. Da, e bine. Ok. Eu am aici 1 litru de apă. Eu zic că mă ajunge. Dacă cumva mai îmi trebuie, mai pun încă 1 litru și mai adaug, dacă cumva. Așa, deci la 1 litru se pune cel micuț de aici. Deci punem doar soluție din asta așa. Ok, și turnăm aici. Mamă, ce concentrat îi. Nu știu dacă se vede. Nu știu dacă ați văzut. N-ați văzut, că a fost ghiveciu acolo. Se și vede prin apă cum se dizolvă soluția. Ok, bun. Așa, deci să aveți grijă. Se pune chiar... Hai să văd, poate că mai trebuie să mai fac, pentru că acum am pus pământ nou și e uscat și s-ar putea că mai trebuie să mai adaug apă cu soluție. Acum nu știu, 1 litru am făcut, am zis că poate mă ajunge. Dacă nu, mai pun încă 1 litru și încă un pic de căpăcel de soluție și atunci e foarte bine. Dar acum pun ăsta și atunci vă arăt dacă cumva mai îmi trebuiește sau nu. Și la orhidee vreau să pun, uitați la asta, vreau să pun bătuțe, le-am și tuns. I-am făcut freza. Da. Și aici trebuie bătuțe să pun. Deci chiar trebuie și am aici, deci nu e problemă. Așa. Aici văd o rădăcină uscată. De cum a scăpat mie rădăcina asta uscată. Așa, a scăpat. Ok, bun. Acum punem apă. S-ar putea că o să trebuiască să-mi iau de la Dedeman o stropitoare din aia micuță, sunt din alea micuțe pentru plantele de interior. Și uite că nu mă pica fisa când am luat ghivecele și pământul, să-mi iau o stropitoare din aia, că fără aia vă dați seama cum putem să punem apă în... Deci încerc acum, dar nu știu dacă pot cu asta. Stați că iau altă cană. Iau altă cană ca să pot să știu sigur că cum trebuie. Așa. Ok. Și e mai bine cu asta. Și punem așa încet, să pătrundă. Să vedem. Văd că se umezește
pământul nou care l-am pus. Să punem așa încet să se umezească cam tot pământul. Așa. Văd că se umezește bine, înseamnă că mai trebuie să mai fac încă 1 litru de apă cu soluție. Așa și, da, uite, deja începe să curgă aici în tăviță, adică în farfurioară. Începe să curgă, dar nu e nicio problemă, că își trage ea. Dacă acum o pun acolo la fereastră, la geam, e suficient. Dar în fiecare zi trebuie să ne uităm dacă are apă în tăvița, adică în farfurioară. O să mai pun puțin. Și asta pot să o pun la geam. Mai trebuie să-i pun bețișoarele alea. Așa, uite că sunt mai... Deci pământul s-a udat foarte bine. Acum nu mai trebuie nimic. Doar să așteptăm să-și revină. Și are și îngrășământ, are pământ nou. Deci, Angela, dacă te uiți la mine, acum știi cum să procedezi cu ele dacă ai timp. Dacă nu, poți să mi le dai mie. Da, Angela. Deci asta o las separat. Deci, vedeți, are apă acolo. Nu-i problemă dacă are apă. Mai ales acum că o să o pun la fereastră și acolo am caloriferul. Știți? Da. Să iau ceașca mea de cafea și acum încep la celălalt. Așa. Da, o să mai trebuiască să mai fac 1 litru, deci înseamnă că îmi trebuie 2 litri de soluție. Așa, și dăm peste tot, așa încet. Nu dintr-o dată, să nu dați dintr-o dată. Așa, și dați și pe frunze, eventual să o curățați, că e bine să dați și pe frunze cu îngrășământ din asta. Cred că s-au dat bine, e excelent. Acum urmează să curgă aici uite, deja începe, în tăviță apa, în farfurioară, scuzați. Și uitați că și la asta trebuia să-i tai, deci trebuie cam, nu de la prima, la a doua trebuie tăiat. Așa știu de la o florăreasă. Așa. Da, deci mai îmi trebuie apă. Deci s-a dus 1 litru, vă dați seama, din cauza pentru că are pământ nou și e uscat. Data viitoare va ajunge doar 1 litru. Acum depinde câte orhidei aveți. Așa, e suficient. Deci mai trebuie încă 1 litru. O să mai fac, că mai am încă 3 orhidei care trebuie să le rezolv. Așa. Deci clamele să nu le aruncați, să le puneți separat undeva, pentru că o să aveți nevoie de ele. Și bineînțeles și bețișoarele astea, care, uitați aici, lângă mine. Astea. Deci astea să nu le aruncați. Așa. Deci o să mai fac încă 1 litru, pentru că nu mă ajunge. Mă gândesc, aș mai mânca
Cam atât. Uite așa. Nu, mâncă numai atât. Și... Să pun pe o felie de pite, că eu trebuie să beau medicamentele. Ok, Și am mâncat un langoș. Ai, nu trebuia să mănânci langoș. Știi bine, nu? Am fost la macul galben și așa poftă m-a fost pe cozonacii care le-au scos din cuptor. Și de ce n-ai luat unul? Și-au vrut să ne dee. Și? Și am zis, nu, că să nu mâncăm. Și ea că am mâncat langoș de foc. Nu, las că e bine. Am terminat. Uitați aici. Le-am pus deja și bețe din astea. Am pus tot. Le-am pregătit. Acum le pun în geam și Așteptăm. bunica mâncă. Și așteptăm de Paști să facă flori. Da, deci trebuie o dată la săptămână dat cu îngrășământ și o să-și revină. Ori fost Și care săracile. îmi pun și mie? Uite, asta vreau. Vrei pe aia? Da. Nu, bun. Nu, asta e mai necăjită, că frunzele ei, uite, așa. Dar nu-i bai. Că Nu, de-aia am nu. cerut-o pe asta, fiindcă mie totdeauna aștia necăjite să fac fainele. Da? Nu, bun. Vă lăsăm. Aceasta a fost realizarea mea. Și... Și aceasta este realizarea mea. Aoleu. Sunt atât de buni murăturile astea, nu știu dacă mă credeți. Foarte fain. Și îmi place. Acum am găsit o doamnă care vine și a spus: doamnă scumpă, n-am pus niciodată varză, fiindcă am zis că eu nu știu să o pun. Și dumneavoastră m-ați încurajat și prima dată care am pus în viața mea varză. Și a ieșit atât de bună și de minunată. Și vă mulțumesc. Și așa m-am bucurat. Uitați că vă spun și dumneavoastră. Da. Ok, nu vă lăsăm. Vă lăsăm. Pacea lui Domnul Iisus. Pace. La revedere. Bye, bye.